Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Viața noastră, lui Hristos, Dumnezeu, să o dăm. Ție, Doamne. Sfântă Dumnezeu nostru și de slavă Născând Tatălui și Fiului Sfântului Duh, acum și tuturor celor veci vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Doamne, Dumnezeu nostru, un cel credincios în cuvintele tale și nemincinos în păcălăințele tale. Cel așa ai dăruit Sfinților tăi mucenici, a se nevoi cu nevoința așa bună, a săvârși călătoria bunei credințe și a păzi credința adevărată mărturisit. Însuși, Stăpânii preasfinte, milostivește-te, a valilor rugăciuni și ne dăruiește și nouă credincioșilor robilor tăi, avea împreună cu dânsii parte și moștenirii ca următori făcându-ne lor să ne împărtășim și noi din bunătățile pe care Tu le-ai făgăduit la Tine pentru dânsii, cu mila și cu îndurările și cu iubirea de oameni au născut Fiului Tău, cu care vine cuvântat cu preasfântul și bunul de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și Duhului Tău, capetele voastre, Domnului, să le plecați. Ție, Doamne. Fie stăpânirea. Fie stăpânirea părăției tale binecuvântată și pe prosălita Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Sfinților mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați încurunat, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele bateria mare afară, că vine o iau. Slava Domnului peste tine a răsărit. Această casă tată l-a zidit, această casă Fiul l-a întărit, această casă Duhul Sfânt a înnoit. O a lumina și a sfințit sufletele noastre. De mult noi în biserica Solomon, jertfe de animale necuvântă toare și aderinte ți-au adus ție, Doamne. Iar când ai binevoit, Mântuitorule, a se striga umbretele și a se cunoaște adevărul. Jerte fără de sânge, macinile lumii aduc slavei tale, că toate le stăpânești, toate le sfințești cu de către Dumnezeu, precum zice Isaia, care trebuie a înțelege bisericile cele din păgâni,
care acum sunt așezate și au luat meritare de la Dumnezeu. Pentru aceasta, noi înnoirile acestea, asemenea duhovnicește, să le prăznuim. Amen, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Duhinte Cel ce te odihnește în sânurile părintești, Duhul Tău Cel Sfânt înnoiește în biserica aceasta, care într-un numele Tău s-au ridicat. Să luăm aminte. Pace tuturor! Voi dați-mi plenii de împărății cerurilor,
Și orice te indica pe pământ, va fi indicat și în ceruri. Și orice te indica pe pământ, va fi indicat și în ceruri. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeu nostru, cel ce pe zidirea ta cea singur, cuvântul ai făcut-o și la ființă ai adus-o cu negrăite cuvinte, negrăite cuvinte. Și înfrumosețindu-o ca pe om și pe ea cu Duhul ce se purta deasupra ei, ai strâns-o și ai învărsat peste ea și lumina aceasta de soare, care înnoirea ei celă ce ai însuflat pe suga ta Moisii, a adăugat oarecând aleasă laudă nespusă frumusețea făpturii tale, zicând, că ai văzut-o lumina că este bună și a zi ai numit-o pe ea, și noi pe făptura ta aceasta văzând-o, și pe soarele acesta prea strălucit, în toate zilele înnoindu-o, te slăvim pre tine, soarele adevărate zile și lumina ta cea neînserată, cel așa prin Fiul tău ai poruncit nouă, a noi firea noastră prin Sfântul tău Duh, ca și prin darul acesta a dreptății să strălucească ca soarele, iar zidirea ta toată să-ți primească înnoirea sa. Pe tine te rugăm și ție ne cucerim, Părinte, cuvântului Domnului și Dumnezeului nostru, caută cu ochii milostivi prin noi păcătoși și nevrednici robii tăi, care locuim în această casă cerească, adevăratul jertfelnic al negrăitei slavii tale, și trimite pe Sfântul tău Duh peste noi și peste toată moștenirea ta. Tu drept înnoiești în inimile noastre și Tu, Stăpânitor, întărește-ne prin noi, pace și bună sporire conducătorilor noștri ne dăruiește. Iar celor care prin silința lor, cu dumnezeiască dragoste, au făcut zidirea aceasta și sfințirea bisericii, dă-ne iertare păcatelor și toate cerele spre mântuire. Deșteaptă spre lucrarea poruncilor tale și dă-ne darul înnoirii Sfântului tău Duh, ca fără de o sândă să se închine ție singurul adevăratului Dumnezeu și unul născut Fiul tău, lui Iisus Hristos, pe care l-ai trimis și prea Sfântului tău Duh pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu și ale tuturor Sfinților tăi. Amin. Pace tuturor! Bună,
înțelepciune. Să luăm aminte. Simțită și gândită cel ce prezidirea aceasta într tot înțelepțește și o ai frumusețat. Cel ce pe firea cea umedă și revărsarea apelor ce erau deasupra pământul într-o adunare și sângere o ai cuprins. Și cu Dumnezeu tău duce și purta pe deasupra apei tot pământul ai împodobit și toată lumea o ai înnoit. Cel ce înțelepțești prin noi și cortul mărturii ai alcătuit și cu Duhul tău cel sfânt l-ai înnoit. Celor ce ai poruncit înțelepciunea să luăm să se dească casă sfântă și strălucită slavii tale ce ne negrită. Și ai înnoit-o prea cu Sfântul tău Duh și prea toți bătrânii de ei ai făcut să vadă cu ochii lor slava și darul Sfântului tău Duh, care a acoperit atunci casa ta. Ție ne rugăm în începuturile cuvinte și fiurile al părintelui celor fără de început, ca și preste noi să trimis în ceasul acesta darul prea Sfântului tău Duh. Și biserica aceasta se dă acolo spre binecuvântare și lauda ta, să o întărești și să o împuternicezi, păzându-o până la sfârșitul veacurilor și cu Duhul tău cel Sfânt să o înnoiești. Și ca și însă aducând noi ție jertfele cele nesângeroase, părtați să ne facem Sfântul tău Duh, înnoindu-se El în cele dinăuntru ale noastre și întărind lucrarea această punitoare a minții noastre. Ca jertfele cele gândite prin curăția gândului să le aducem ție, Stăpânului și Dumnezeul nostru.
spre slava și cinstea Părintelui Toșul, fără de înscurs, fără de moarte, și ția unuia născut Fiul lui și al Preasfântului și Bunul și Beasoctorul și Fiul Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Binecuvântat Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce pe piatra credinței ai zidit biserica, Hristoase Dumnezeule, Sfântul îndreptează rugăciunile noastre și primește pe poporul care cu credință se roagă ție. Mântuiește-ne pe noi, Dumnezeul nostru. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule și Părinte al Domnului nostru Iisus Hristos, cel ce ești binecuvântat în veci, cel ce prin întruparea Fiului Tău ai dăruit nouă intrarea din nou în biserica strămoșilor celor scriși și în ceruri, unde este glasul celor ce prăznuiesc și cântarea cea de bucurie însuțitorilor de oameni stăpâne, caută și spre noi păcătoși și nevrednici robii Tăi, cei ce săvârșim în oirea preacinstitei Tale biserici acestia, care se ridică în numele Sfântul Marii Mucenic Dumitrie și vă preia de adevărata închipuirea preasfintei Tale biserici, adică a trupului nostru pe care prin prealăudatul apostolul Tău Pavel încă și local și trup al Hristosului Tău ai învrednicit-o a se numi. Întărește-o pe ea până la sfârșitul veacului a fi întru tine neclintită și preasăvită și ne învrednicește pe noi slave tale și unea născut Fiului Tău, Domnului nostru Iisus Hristos și preasfântului Tău Duh. Aduce întrânsa în bună cunoștință și în toată priceperea laude, jertfe și doxologii fără de osândă. Și închinându-ne ție, în frica ta, să fim bine primiți în durerilor tale și bine plăcute să fie bunătății tale rugăciunile noastre acestea, care le aducem negrăite milosivirii tale pentru noi și pentru poporul tău. Cu rugăciunile preasfintei stăpâne noastre, născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioare Maria, că Sfântești Dumnezeu nostru și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Domnului miluiește. Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, cel ce ai pus în
cerul cetele și oștile cerești, îngerilor și al arhanghelilor spre slujba slavei tale. Fă ca împreună cu intrarea noastră să fii și intrarea Sfinților Îngeri, care slujesc împreună cu noi și împreună slăvesc bunătatea ta. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și încrăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ridicați căpetele forțele voastre și vă ridicați forțele cele veșnice și va intra împăratul slavei. Cine este acest împăratul slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în război, Domnul puterilor, acesta este împăratul slavei. Ridicați poieți porțile voastre și ridicați porțile și cele veșnice și va intra împăratul slavei. Cine este acest împăratul slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în războaie, Domnul puterilor, acesta este împăratul slavei. Ridicați voieri porțile voastre și vă ridicați forțele cele veșnice și va intra împăratul slavei. Cine este acest împăratul slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în războaie, Domnul puterilor, acesta este împăratul slavei. Că bună podobă că minuni să faci când Hristos stai pentru mântuirea noastră. Că ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Domnului miluiește! Doamne Dumnezeu, Mântuitorul nostru, cea și toate de lucrări și cu orice grijă de mântuirea neamul omenesc, vrei să-L putem
de noastre le nebrești oroblor tăi. Ne vencete pe noi în ceasul acesta, dar nu am noi în biserică acestea care să despre slava ta și spre mântuirea noastră în numele Sfântul Mare Mucenic Dimitrie. Fără de o sândare, ne putem apune și într-un temere Sfintei Mese și o putem să vârși. Sfântese cuvintată slava acestea și năciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, deci pururea și veci veșilor. Amin. Înălțate-vă Dumnezeu meu, Împăratul meu și mine voi cuvânta numele Tău în viață și în viață, viacul în toate zilele, bine te voi cuvânta și vă lăuda numele Tău în viață și în viață, viacul în mare este Domnul și lăuda foarte mărețe lui, n-are sfârșit neam și neam, vă lăuda lucrurile tale, puterea ta vă vesti. Măreția slavei Sfințirii tale, vă grești și minunile tale, vă istorisești puterea lucrurilor tale, împrăgășătoare, vă spune slava ta, vă povesti. Pămenirea mântuirii bunătății tale, vă vesti de dreptate ta, se vor bucura în dura și milostiv este Domnul de lung răbdător și mult milostiv, bun este Domnul cu toți și îndurăt lui, peste toate lucrurile lui. Bine este cuvântat Dumnezeu nostru, totdeauna cu în vecii vecilor. Amin. Laude pe tine, Doamne, toate lucrurile tale, și cuvioște bine este cuvinte de slava tăreții tale, vă spune de puterea ta vorbei ca să facă fiilor omenești cunoscut de puterea ta, slavă mare, împărăție, împărăție tare, curățată este împărăția tuturor veacurilor, iar răscăpânirea ta din neam în neam. Credincios este Domnul cu cuvintele sale și vreau să trăi toate lucrurile tale, sprijinește Domnul pe toți cei ce ca și treștați pe toți cei sunt bază ochii Domnului spre cei ce nădăjdești și destule dai lor hrană la bună vreme. Deschizi mâna ta să atât pe toți de bună voință, dreptate Domnul toate căile sale și cuvă sunt toate lucrurile sale, aproape este Domnul de tot ce îl cheamă prin el, de tot ce îl cheamă prin el într-adevăr. Voia celor ce se tem de el o va face și lucrurile ce nenor va auzi și va mântui pe deși păzește Domnul pe toți cei ce îl iubesc și pe toți păcătoși și va fie de lauda Domnului la grei cura mea. Și bine să cuvinteze totul cu numele cel sunt al lui în veac și în veacul veacului. Domnul mă paște și nimic nu m-a lipsit la locul pășunea, acolo m-au sărășuit la paudine, m-au hrănit sufletul meu la întors, vă văzit m-a pe cărările dreptăți pentru numele lui, că te voi umpla în mijlocul morții, nu mă voi teme de rele, că tu cu mine ești. Toia cu tău și barca ta, acestea m-am mâncat, că tita-i masă înaintea mea împotriva celor ce mă necăjesc, cum să ai pus de lemn capul meu și paharul de ăștia de pădă-mă ca un puternic. Și mila ta mă va urma în toate zilele vieții mele ca să locuiesc în casa Domnului, între într-un de... Înălțate voi Dumnezeu meu, Împărate meu, și mine voi cuvânta numele Tău în veac și în veacul veacului. În toate zilele bine te voi cuvânta și voi lăuda numele Tău în veac și în veacul veacului. Mare este Domnul și lăuda foarte mărețe lui, nu este sus și neamul și neamul lăuda lucrurile tale cu dreptă păcăștin. Mă și puterea lucrurilor tale și celor prepășate vă spune slava ta, vor povesti cu omenirea mulțimii bunătății tale, vor vesti de dreptate ta, se vor bucura. Îndurați milostiv este Domnul de încrăsător și mult milostiv punește Domnul cu toți și drăgelor lui peste toate lucrurile lui. Mărturisească ție, Doamne, toate lucrurile tale și găște bine să cuvinteze slava împărăției tale, vă spune puterea ta, vă găi ca să facă fiilor bine și cunoscută puterea ta, slava mare, cuvinții împărăției tale. Împărăția ta este împărăția tuturor veacurilor, stăpânirea ta este tot neamă și neamă. Credincios este Domnul cu cuvintele sale și vreau să-ntru toate lucrurile sale. Sprijinește Domnul pe tot cei ce caci și dreptează pe tot cei să-l faci ochii tuturor spre tine, nădăjdeșturile dă-l o hrană la bună vreme. Deschizi mâna ta sată pe toți de bună voință. Drept este Domnul toate căile sale și vreau să-ntru toate lucrurile sale. Aproape este Domnul de tot cel ce cheamă prin el. De tot ce îl cheamă prin el într-adevăr. Voia celor ce se tem de el va face și rugăciunea lor va auzi și va mântui pe dânsii. Păzește Domnul pe toți cei ce-l iubesc pe el și pe toți păcătoși și va pierde lauda Domnului, va grei gura mea și bine să cuvinteze tot trupul numele cel sfânt al lui în veac și în veacul veacului. Domnul mă paște și nimic nu m-a lipsit, dar în locul pășunea acolo m-au slăbit la paudine, m-au hrănit pe și l-au întors. Povățuit m-am pe cărările dreptății că nu îmi vede voi și umbla în locul morții, nu mă voi teme de rele că tu cu mine ești. Doi avută și doar gata aceste m-au mâncat că tita-i masă înaintea mea împotriva celor ce mă necăjesc. Un să-i pun de le în capul meu și paharul de aia și mă ca un puternic și mila ta mă va urma în toate zilele vieții mele. Și mie ca să locuiesc în casa Domnului într-un delungare de zile. Mai
Bine este cuvântat Dumnezeu nostru, totdeauna pășcurile așa în veci, veci în loc. Amin. Iarăși, iară, păcând ce înainte Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule cel părădeanță cu și veșnic, care în toate ne adună din neființă la ființă, cel ce locuiește în lumina cea neapropiată, cel ce a cerut scaun și a șterut picioarelor tale pământul, care ai dat în Moise poruncă și pildă, cel ce ai pus Duhul tău în veselie în veșterul cel mare și laidă și papedă, cu înțelepciune spre întocmire și ridicarea corpului de mărturiei, în care erau închipuirile și formele adevărului, cel ce ai dăruit cu său sau în înălțimea cugetului și la înălțimea inimii și pentru să ai ridicat biserica ta ce veche. Și Sfinților tăi apostoli ai noi Duhul în închirare în Duh și al slujirii corpului cel adevărat și pentru și în tot pământul ai să disfii pe care biserici, ca să se aducă ele prea sfintele cele fără de sânge jertfe, care vine voi să așezi această sfântă biserică de acum numele Sfântului Marii Mucenic Dimitrie, Sfărătorule Mir, într-o slava ta și a unui a născut firului tău și a Sfântului Duh. Însuși cel fără de moarte și mare dătătoare împărate, asupra de întrebări de binele tale, că din viață sunt. Și nu te scrie de noi ce întunecați mulțimea păcatelor și nu strica așezându-l tău pentru necuvința noastră. Și trece acum vederea greșelile noastre și ne întărește și ne umple pe noi cu darul și părerea Sfântului de via Sfătorului Tău Duh. Fără de vă sunt a săvârșit noirea bisericii acestea și a face sfințirea jertfelicul celui din ea. Ca și în acestea binecuvântându-te cu psalm, cu laude și cu slujbe de taină, milostivirea Ta totdeauna să o sădim. Așa, Stăpâne Doamne, Dumnezeu nostru, nădejdea tuturor marților pământului, auzi-ne pe noi păcătoși și rugăm-ne ție cuvinte pe Sfântul Duh cel închinat și atotputernic și sfințește locașul acesta. Umple-l pe el de lumina cea veșnică și-l alege pe locaș pe și păr pe el scaun slavei tale. Împodobește-l pe el cu dumnezeiește tale darul cel mai presus de lume. Păr pe el a filii manților înicorați, tecuire patimor, scăpare bolnavilor, gonire dracilor. Să fie ochii tăi deschiși către el ziua și noaptea și urechile tale luând aminte spre rugăciune celor ce cu frică și cu smerenie întru el intră și cheamă prea cinstitul și de mare cuvință numele tău. Și orice vor cere tu vei auzi în cer sus și vei face milă și milostive tilor. Păzește-l pe el neclintit până la sfârșitul veacului, iar în jertfenii cu cel judit în el puterea și lucrarea Sfântului tău Duh, arată-l pe el a fi sfânt a sfintelor. Preamărește-l pe el mai mult decât altarul celor din legea veche, încât dumnezeiește jertfele ce se vor săvârși întru el să ajungă la Sfântul cel mai presus de ceruri și tainicul tău jertfenic și ne dă nouă darul umbririi tale cele prea curate, că nu în facerea nevrednicilor noastre mâine punem nădejdea, ci într-o a ta necuprinsă bunătate. Doamne, miluiește! Cu pace, Domnului, să ne rugăm! Doamne, miluiește! Să-ți pentru mântuirea sufletele noastre, Domnului, să ne rugăm! Doamne, miluiește! Cu pacea toată lumea pentru bunăstarea Sfintelor de Dumnezeu Biserică și pentru unirea tuturor, Domnului, să ne rugăm! Doamne, miluiește! Sfântă biserica aceasta pentru cei ce-n credință cu evlavie și cu de Dumnezeu intră în trânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru un alt drag Sfinților Arhiepiscopul și Mitropolitul nostru Vlasie, pentru drag Sfinților noștri Arhierei Teodosie, Sofronie, Iosif, Flavian, Antonie, Dionisie și Evlavie, pentru cinstirea preoțime și cea de Hristos, Diaconie, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Să vă mulțumim.
Pentru tine s-au nevoit, te odihnești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Arătare ta cea mântuitoare ai simțit revejunile Iordanului însuși acum trimite darul preasfântului tău Duh. Veger fermă cu acesta și ne binecuvântează prin noi și apa aceasta ca să fie spre simțirii, spre săvârșirea Sfântului tău altar. Că bine ești cuvântat în vecii vecinilor. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecinilor. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecinilor. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cât sunt de evite lăcașurile tale, Doamne, a puterilor dărește, să sfârșește sufletul meu după cuțile Domnului, inima mea scurt meu s-a bucurat de Dumnezeu cel viu. Că pasărea și-a aflat de ești casă și-l tot rău, fii vei și unde-și va pune puii săi. Altarele tale, Doamne, al puterilor, împăratul meu și Dumnezeu meu, fericiți care locuiesc în casa ta în vecii vecilor, te vor lăuda. Fericit este bărbatul al cărei ajutorește de la tine, Doamne, suișul în inima așa a pus. În valea plângerii, în locul care i-a fost spus că binecuvântare va da cel ce pune lege, merge, vă din putere în putere, arătați-vă Dumnezeu, Dumnezeilor în Sion. Doamne, Dumnezeu, puterea lor astuzi, auzi rugăciunea mea, ascultă Dumnezeu lui Iacov, apărătorul nostru, vezi Dumnezeu, le-și caută spre fața unsului tău, că mai bun este o zi în cursele tale decât mii. Alesa m-a fi repădat în casă lui Dumnezeu mai bine decât a locui în locașurile păcătoșilor, că mila și adevărul iubește Domnul Dumnezeu, dar și slavă va da. Dumnezeu nu va lipsi de bunătăți pe cei ce umblă într-o nerăutate. Doamne al puterilor, fericit este omul cel ce nădăjduie pentru tine. Slavă Dumnezeului nostru în vecii vecinilor. Să ne mai curățim, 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 să ne m
A utrume me dame curise, se mi se va bucura vasele cele sferite. Să rogăm la voi cu Iisus, mă voi curăsesc, spălam mai uși, mă tot zi cu pată, mă voi arbi. Auzi să mai vedea bucurii și veselii, bucurii astea voastre și le sperite. Stropimă voi și mă... Cu Iisus, mă voi curăți, spălam mai uși, mai cu tot zi cu pată, mă voi arbi. Auzi să mai vedea bucurii și veselii, bucurii astea voastre și le sperite. Bine este cuvântat Dumnezeu nostru, totdeauna cu înșurarea și în vecii vecilor. Iată acum ce este bun și este frumos, fără numai locui frați împreună. Aceasta este ca mirul pe cap ce se coboară pe barbă, pe barba lui Aron, care se coboară pe marginea veșmintelor lui. Aceasta este ca roa Ermonului ce se coboară pe munții Sionului, că unde este unirea, acolo a poruncit Domnul. Binecuvântarea și viața până în viață. Slavă Tatălui, Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să nu om aminte. Ce este bun și este frumos, fără numai locui frați împreună, aceasta este ca mirul pe cap ce se coboară pe barba lui Aron, care se coboară pe marginea veșmintelor lui.
Aceasta este căroaia Domnului ce se coboară pe un sistem și Sionului, că unde este unirea, acolo a poruncit Domnul binecuvântare și viața până în veac. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție Dumnezeu nostru, în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Sfânte Treime, Dumnezeu nostru, slavă ție în vecii vecilor. Amin. Apostole Sfinte și Evangheliste Mate, roagă pe milostivul Dumnezeu să dea iertare de greșeale sufletelor noastre. Uite, Ioan. Apostole Sfinte și Evangheliste Ioan, roagă pe milostivul Dumnezeu să dea iertare de greșeale sufletelor noastre. Apostole Sfinte și Evangheliste Luca, roagă pe milostivul Dumnezeu să dea iertare de greșeale sufletelor noastre. Aduți aminte, Doamne, de David, de toate blândețile lui, cum s-a jurat Domnului și au făgăduit Dumnezeu lui Iacob, nu voi intra în lăcașul casei mele, nu mă voi ști pe patul meu de odihnă, nu voi da somn ochilor mei, genelor mele dormitare și odihnă tâmplelor mele, până ce nu voi afla loc Domnului lăcaș Dumnezeu lui Iacob. Iată, am auzit de chivotul legine, frate, l-am găsit în țarina lui Iair. Intravă-m în locașurile lui, închinate-vă la loc unde au stătut picioarele lui. Scoală-te, Doamne, într-o din a ta, tu și chivotul sfințirii tale, preoții tăi se vor mărăca cu dreptatea și cu vioșii tăi se vor bucura din pricina lui David, rogul tău, să nu întorci fața unsului tău. Juratul s-a Domnului David adevărat și nu-l va lepăda din rodul pântecelui tău, voi pune pe scaunul tău de păzi fiii tăi legământul meu și mântuirile aceștia ale mele în care îi voi vârza pe ei și fiilor vor ședea până în viață pe scaunul tău. Au ales Domnul Sionul și l-a ales ca locuința lui. Aceasta este odina mea în veacul veacului, aici voi locui, că l-am ales pe roadele lui, le voi binecuvânta parte pe săracii lui, voi sătura cu pâine. De pe oții lui voi plăca cu izbăvire și cu veșii lui cu bucurie se vor bucura. Acolo voi face să răsare puterea lui David, gătită-n făclie unsului meu pe vrășmașul lui, voi îmbrăca cu rușine, iar pe dânsul va înflori sfințenia mea. Aduți aminte, Doamne, de David și de toate blândețile lui, cum s-au jurat Domnului și au păgăduit Dumnezeul lui Iacob, nu voi intra în locașul casei mele, nu mă voi zi pe patul meu de odihnă, nu voi da somn ochilor mei, genelor mele dormitare și odihnă tâmplelor mele, până ce nu voi afla loc Domnului lăcaș Dumnezeului lui Iacob. Iată, am auzit de chivotul legine, frate, l-am găsit în țarina lui Iair, intrare-vă în locașurile lui, închinare-vă la loc unde au stătut picioarele lui. Scoală-te, Doamne, într-o din a ta, tu și chivotul sfințirii tale. Preoții tăi se vor îmbrăca cu dreptatea și cu vioșii tăi cu bucurie se vor bucura din pricina lui David, robul tău, să nu întorci fața unsului tău. Juratul s-a Domnului David adevărul și nu-l va lepăda. Din rodul pântecelui tău vă pune pe scaunul tău, te vor spăzi fiii tăi legământul meu și mărturile aceștia ale mele în care îi voi învăța pe ei și fiilor vor ședea până în viață pe scaunul tău. Că au ales Domnul Sionul și l-a ales ca locuința lui, aceasta este ordinea mea în veacul veacurile și locui, că l-am ales pe roadele lui, le voi binecuvânta parte, pe săracii lui voi sătura cu pâine, pe preoții lui voi îmbrăca cu izbăvire și cu vioșii lui cu bucurie se vor bucura. Acolo voi face să răsare puterea lui David, gătită în fărție unsului meu. Pe vrăjmașii lui voi îmbrăca cu rușinea, peste dânsul va înflori sfințenia mea.
Se pecetluiește altarul acesta în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ți Dumnezeu nostru în vecii vecilor. Domnul a împărățit într-o podoabă, s-a îmbrăcat, îmbrăcatul s-a Domnul într-o putere, s-a încins, pentru că a întărit lumea care nu se va clăti. Gata este scaunul tău de atunci, din viac ești tu ridicat ariurile, Doamne, ridicat ariurile glasurile lor. Ridicat ariurile valurile lor, dar mai mult decât glasul apelor clocotitoare, mai mult decât zbuciumul neasămuit al mării. Minunat este într-o cele înalte, Domnul. Mărturile tale s-au adeverit parte, casei tale se cuvine sfințenie, Doamne, într-o lungime de zile. Slavă ție, Sfântă Trăimii, Dumnezeu nostru, veci vecilor. Judecă-mă, Doamne, că eu într-un nerăutate am umblat și în Domnul nădăjduindu-vă, îi slăviți, cercetează-mă, Doamne, și mă cearcă aprindere rânchi și inima mea, că mila ta este înaintea ochilor mei, bine mi-a plăcut adevărul tău. Nu am șezut în adunare de șertăciune și cu călcători de lege, nu voi umbla. În urâta adunare celor ce vicrenești cu cele credincioși, nu voi ședea spălat, voi întru cele nevinovate, mâinile mele și voi înconjura jertfeni cu tot, Doamne, ca să aflu altul laudei tale, să spun toate minunile tale. Doamne, evita-mi bunecuvința casei tale și locul locașului slavei tale. Să nu pierzi cu cei necredincioși sufletul meu și cu vărsătorii de sânge viața mea, într-o ale căror mâini sunt fără de lege, dreapta cărora plinește de daruri. Iar eu într-o nerăutate mi-am umblat, izbăvește-mă, Doamne, și mă umilește că și piciorul meu a stătut într-o dreptate. Într-o adunări bine te voi cuvânta, Doamne. Cât e însă încolo? Cât e însă? Cât e însă azi? Cât e însă azi? Să știu. Să știu cum sunt acuce. Nu este nici o problemă.
Atenție la ochi. Ochii și aparat. Se simțește biserica aceasta cu această apă sfințită, pus într-uși marele mir, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se simțește biserica aceasta pe această apă sfințită, în numele Tatălui, Sfântul Marele Mir, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și curulea și în vecii vecilor. Se simțește biserica aceasta, cu această apă sfințită și cu Sfântul și Marele Mir, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Biserica aceasta, pentru precoa aceasta, apă sfințită și prin ungere pe Sfântul și Mare Mir, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, atunci curgea și în veci vecilor. Se simțește biserica aceasta, pentru precoa aceasta, apă sfințită și cu ungerea pe Sfântul și Mare Mir, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Făcătoare trăim totdeauna cum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Miluiește pe noi, Dumnezeule, cu darul tău. Doamne, miluiește! Prea Sfântă Curată, prea binecuvântată, slăvită asemenea noastră de Dumnezeu născătoarea. Slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, Făcătorul al Cerului și al Pământului, Cel ce ai întemeiat cu negreită înțelepciune biserica ta și ai așezat pe pământ ceata preoției, care este închipuirea slujirii îngerescele din cer. Tu, Stăpâne, Cel ce ești mare dăruitor, primește și pe noi care acum ne rugăm. Nu doar că suntem vrednici a cere aceste lucruri mari, ci ca să se arate cu bucuria bunătății tale. Că n-ai încetat în tot felul bine a face neamul omenesc, iar ca început al binefacerilor tale, ai dăruit arătarea cea cu trup a unui născut Fiului tău, care pe pământ arătându-se și strălucind celor din întuneric în lumina de mântuire, s-a dus pe sine pentru noi jertfă și s-a făcut curățitor a toată lumea și ne-a făcut pe noi părtași în vierii sale. Și suindu-se la ceruri, a îmbrăcat cu putere de sus, care este Duhul cel Sfânt, înclinat și atotputernic, care de la tine, Dumnezeu și Tatăl, purcede și ne-a făcut destoinici cu fapta și cu cuvântul. A dat botez al punerii de fii, a ridicat biserici, a întemeiat cerpelnice, a pus canoane și legi de preoție. A lor învățătură având noi păcători și cădem către tine, Dumnezeule cel veșnic, și ne rugăm ție îndurate, pe biserica aceasta, care s-a zidit spre lauda ta, umple-o de dumnezească slava ta, și pe acest cerpelnic arată Sfânt al Sfintelor, ca noi, cei ce stăm lângă dânsul, ca la picoșătorul scaun al împărăției tale, fără trebuie să slujim ție. Rugăciuni trimițând pentru noi și pentru tot poporul tău, și aducând jertfa cea fără de sânge bunătății tale, suietarea păcatelor celor de voie și a celor fără de voie, bună îndrumarea vieții spre propășirea în tine și spre plinirea toată dreptatea. Că bine este cuvântat numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor și Duhului Tău. Capetele noastre Domnului să le plecăm. Fie, Doamne! Mulțumim ție, Doamne, Dumnezeu nostru, că darul care l-ai vărsat peste Sfinții Apostoli și peste cuvioși părinții noștri pentru multă iubire de oameni, ai binevoință să se întindă și până la noi păcătoși și nevrânci robii tăi. Drept aceea ne rugăm ție, Stăpâne, mult milostive, umple-ne de slavă și de sfințenie și de dară jertfele cu acesta, ca jertfele cele fără de sânge ce se vor aduce întru el să se preafacă în preacuratul trup și scură și cinstitul sânge al Marii Dumnezeu și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, a unei născut fierătoși spre mântuirea a tot poporul și a nevrâncii noastre, că Tu ești Dumnezeu nostru și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prochimim glasul al pașurile casei tale, cel cuvine sfințenii, Doamne, într-o lungime de zile. Daniel, cadența e acolo?
să luăm aminte. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Doamne, miluiește! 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 Do
vedești și ajutorul marginilor pământului și a celor ce sunt prea mari de parte. Și miloste fii, Stăpâne, miloste fii pentru păcatele noastre, milești pre noi. Să milostești și vedești de oameni, Dumnezeu, și ție slavă înălțăm. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și aceși mai cinstite de câte rupimii și mai slăbită părerea asemănare de câte rupimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, de tine și acum adevărat în Sfântoare de Dumnezeu de slăbiri. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeu, din alegerea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, prea sfințite stăpâne, binecuvintează! Ale Sfântului Marii Mucenic din Trigori, Domnul de Mir, ale Sfinților Mucenici, Fitie, Bonifatie, Ursula, și a Sfinților Părinții, la Sfântului Sfântul Apidon, și a Sfântului Antin, Antinologen, și a Sfântului Ioan, Maximului, Sfântul Grichenii, Mărturisitorul, Sfântul Ioan Românul, care Ține-le, rămâneți.
Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.